Bună, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Pentru această citire m-am hotărât să abordăm subiectul cine vine înspre tine, pentru că știu că vă plac mai mult aceste citiri. Am zis să îl aduc mai des, pe cât posibil, bineînțeles, asta în funcție și de felul în care fac citirile. Și înainte de a începe să folosesc tarotul, vreau din acest oracol un mesaj pentru tine. Ce mesaj avem pentru tine în următoarea perioadă? Ce mesaj are Universul pentru tine în următoarea perioadă? Ok. Un mesaj simplu pentru privitorul acestui video. Cred că au venit mai multe cărți. Sunt 2 sau 3. 3 chiar. Are sens pentru că mesajul este unul general colectiv. La baza pachetului avem ce frumos! Avem cifra 7. 7 este o cifră a iluminării. Și mesajul de pe acest card este unul absolut minunat. Spune că singurul lucru real este iubirea. The only thing that is real is love. Întoarceți înapoi concentrarea, focusul înspre iubire. Și uite ce imagine frumoasă avem aici cu un... Să văd dacă pot să îți arăt mai bine. Nu știu cât se focusează aici camera. Dar avem această lume frumoasă cu acest curcubeu și porumbei și iubire, oameni împăcați, oameni iubitori, oameni deschiși. Foarte frumos. Și toți privind... Ia uite ce interesant. Avem această lume, de fapt pământul, în centrul acestui curcubeu. Vorbește foarte mult despre faptul că noi suntem priviți, noi suntem asistați în același timp din exterior, poate ghidați, cu siguranță. Și da, uite, văd și un lanț. Nu, e ADN-ul reprezentat. Ok. Să trecem și la celelalte. Iubirea îndură. Avem numărul 43. Iubirea nu renunță sau nu își pierde speranța, de asemenea. Iubirea este plină de speranță și trece peste orice situație împovărătoare sau problematică din viețile noastre. Foarte frumos, am să așez aici, sper ca și tu să vezi. Numărul 23 poate fi important pentru unii dintre voi, îl avem aici cu mesajul Take a chance on love. Dă o șansă iubirii. Atunci când noi iubim, viețile noastre se schimbă pentru totdeauna și știm lucrul acesta, precum că iubirea este transformatoare. Dacă e un lucru pe care tu trebuie un sentiment pe care tu trebuie să îl întreții în inima ta, acela este iubirea. Iubirea de tot, iubirea de natură, iubirea de oameni. Și da, oamenii sunt dificili, da, relațiile sunt dificile, da, relațiile aduc și suferință, dar încearcă să privești printr-un filtru care, pentru că noi percepem lucrurile diferit. Fiecare om o anumită situație o percepe diferit. Știm lucrurile acestea deja. Dar încearcă să privești
din perspectiva și prin filtrul acela în care îți începi dimineața și îți spui că oamenii sunt frumoși. Și nu cu convingerea în niciun caz că oamenii sunt răi, că... Sper că înțelegi ce vreau să spun aici. Adică asta nu înseamnă că avem de a face doar cu oameni deschiși, doar cu oameni iubitori. Avem de a face, de fapt, cu oameni cu probleme. Și trebuie să vedem dacă e la îndemâna noastră să fim noi acele persoane mai mari. Nu neapărat că suntem superiori, dar suntem poate mai avansați în planul acesta spiritual și să dăm dovadă de compasiune și înțelegere. Nu știu de ce am transmis acest mesaj, probabil cineva trebuia să îl audă. Văd și numărul 22, The Heart of the Matter. Există mai multe lucruri ce se petrec dincolo de ochiul liber, dincolo de ceea ce noi vedem cu ochiul liber. Da, sunt anumite lucruri ascunse, pot să fie anumite lucruri ascunse aici. Un mesaj frumos totuși, cu toate că avem și acest mesaj de aici, însă eu nu îl percep ca unul negativ, pentru că mă uit și la această imagine și am să ți-o arăt și ție. E ca și cum cineva deasupra, acolo în cer, ne protejează. Uite cum este acest copil și tu ești până la urmă un copil al divinității. Cum acest copil al divinității este protejat și cum pur și simplu își doarme somnul liniștit. Hai să vedem acum, pentru că am spus că începem citirea cu persoana care vine înspre tine și am primit și aceste mesaje din acest oracol minunat. Să vedem totuși cine este această persoană care vine înspre tine. Cine este ea la nivel energetic. Ok. Ce multe sunt. La început mă speriam când priveam o secvență așa de mare de cărți, dar hai să vedem acum. Avem 4 de bâte, 9 de bâte, regele de bâte, roata norocului și faetonul. Acest 9 de bâte mă duce cu gândul la, unde era? Love endures. Această dragoste care îndură și care trece cu vederea peste acele lucruri care pot să Știi ce văd aici? Văd o persoană, văd un rege de bâte, în primul rând, care, da, poate fi vorba despre o persoană dintr-un semn de foc, un leu, un berbec, un săgetător. Mai avem săgetător aici, rac, dar foarte mult foc, văd, și puțină apă. Dar mai poate fi o persoană extrem de aprinsă în direcția ta. În trăsăturile acestei persoane, dacă ar fi să o recunoști, poate că nu este într-un semn de foc, dar este o persoană pasională, plină de viață, energică, activă, carismatică, o persoană care știe să deschidă drumuri și pentru cei din jurul său, e ca un fel de persoană care îi inspiră pe cei din jur prin felul de a fi, prin felul în care se comportă, prin felul în care vorbește. E o persoană care adună oameni în jurul său, o persoană, așa cum am spus, carismatică. Poate fi o persoană cu care tu să fii căsătorită, cu acest 4 de bâte, sau o flacără geamănă, poate fi și astfel. Și indiferent de cazul în care tu ai fi căsătorită cu această persoană, în cazul în care ar fi o flacără geamănă, pentru că văd acest 4 de bâte, avem și acest 9 de bâte. Eu cred că există
ceva ce s-a petrecut poate chiar între voi. Mă gândesc că este vorba de voi aici cu acest 9 de bâte. Anumite lucruri, certuri, lupte între voi, lupte de putere, lupte între ecourile voastre, lucruri care necesită iertare, care din partea unuia dintre voi, poate de partea acestei persoane, dar tind să cred că, așa cum văd eu cărțile aici, această persoană vine înspre tine, chiar la modul fizic, dacă nu energetic doar. Și cu acest 9 de bâte, cel mai mult îmi atrage atenția acest 9 de bâte aici. Parcă această persoană s-a abținut pentru un timp să vină înspre tine. Luptele acestea între voi sau ciorovăielile dintre voi sau discuțiile în contradictoriu care vă făceau să credeți că această conexiune nu mai duce nicăieri. E ca și cum aceste lucruri l-au ținut pentru un timp departe de tine pe acest om. Și văd regele de bâte. Regele de bâte este o persoană, adică am descris-o puțin cu trăsăturile sale pasionale, plină de viață. Dar spre deosebire de cavalerul de bâte, regele de bâte și-a găsit persoana sa și, adică, e posibil ca această persoană să fi fost la un moment dat un cavaler de bâte cu tine. Și acum să se fi maturizat, să fi ajuns la această energie a regelui de bâte, care pur și simplu nu îți poate da drumul, o energie care nu îți poate da drumul, o persoană care nu îți poate da drumul. Simte că locul său este alături de tine. Simte că nu te poate scoate din minte și în același timp din suflet. E ceva acolo ce parcă înnebunește acest om. Îl face să... Și uite că m-am exprimat astfel, dar așa am simțit pe moment. Înnebunește. Îți dai seama că nu e la propriu. E o situație ca și cum această persoană e pe jar cu gândul la tine și nu te poate scoate, pur și simplu, nu te poate scoate din minte și din suflet. Poate e ceva pe destin, pentru că avem roata norocului aici, un contract scris între voi și acum, vezi tu, exprimarea mea este simbolică și asta pentru ca tu să renunți la învinovățire, pentru că atunci când știi că tu vii aici pe acest pământ pentru a-ți învăța anumite lecții, pentru a îndeplini și pentru a asculta de anumite contracte pe care tu le-ai încheiat încă dinainte de a învăța, de a veni aici pe pământ, tu ai și tendința asta de a renunța la învinovățire și aici e cheia, pentru că noi dacă ne învinovățim pentru lucrurile care le-am făcut, lucrurile minore sau majore, nu trecem dincolo de vinovăție. Eu nu spun că am dreptul acum să fac orice și să nu mă simt vinovată. Nu spun lucrul ăsta. E nevoie de un nivel de integritate de care trebuie să dăm dovadă. Dar dacă se întâmplă să greșim, e important să vedem și dincolo de acea vinovăție. Ce este dincolo? Și să săpăm în interiorul nostru, să facem acele săpături care
ne vor arăta că dincolo e pacea, dincolo e iubirea necondiționată. Și avem acest card faetonul care arată că această persoană e posibil chiar să vină la modul fizic, poate să se pună în mijlocul său de transport și să vină la modul fizic, dar poate fi și doar la nivel energetic. Și mai văd și acest card hierofantul la baza pachetului care vorbește despre angajament și mai văd și o persoană. Un rege de spade și un diavol aici care parcă spune ce alegi, ce cale alegi. Uite-te și tu, am să îți arăt în acest pachet cum arată diavolul. Ce cale alegi tu? Posibil lumina mea din să nu te lase să vezi foarte bine, dar parcă acest diavol te întreabă ce cale alegi tu. Și văd un 9 de monede. E ca și cum... Da, îmi iese acum. E ca și cum pentru a fi împreună cu această persoană tu trebuie să lași în urmă pe altcineva. Sau această persoană trebuie să lase în urmă pe altcineva, dar îmi iese aici că tu ai fi această persoană care trebuie să lase în urmă pe altcineva, pentru că lucrurile s-ar altfel, s-ar transforma în ceva toxic. Și văd dualitatea aici, adică da, hai să vedem mai departe totuși. Asta este energia persoanei care vine înspre tine, ok? Și vreau acum să văd ce simte pentru tine această persoană. Cred că este vorba despre un rege de bâte sau o persoană care se comportă ca un rege de bâte. Ce simte cu adevărat pentru tine, regina de bâte? Păi simte că ești perechea sa, simte că vrea să pună punct la această pauză. Nu știam cum să translatez, cum să traduc aceste energii pe care le văd acum la baza pachetului. Dar văd 4 de spade, cavalerul de spade, vrea să pună punct, vrea să acționeze pentru a pune punct acestei pauze. E o pauză între voi și vrea comunicare. Vrea ca... văd și un 10 de bâte. Așteptarea este împovărătoare, e prea împovărătoare. Și ce simte cu adevărat pentru tine această persoană, avem regina de bâte. Păi regina de bâte este perechea aceea potrivită pentru regele de bâte. Și regina de bâte vine și ea cu atracție, vine cu magnetism. Simte că ești perechea sa, că ești acea persoană, așa cum am spus aici, poate această persoană a venit la un moment dat cu energia unui cavaler de bâte, însă acum a crescut și știe să își canalizeze, s-a maturizat și știe să își canalizeze energia mult, focul interior, pentru că văd foarte mult foc de partea acestei persoane, poate și de partea ta, nu știu să zic acum exact, dar... de partea acestei persoane, la nivel energetic, văd foarte mult foc. De ce regina de bâte în sentimentele adevărate ale acestei persoane? De ce regina de bâte? De ce regina de bâte? Au venit iarăși mai multe cărți. Văd eremitul, lumea, 8 de cupe. Poate este și o distanță între voi și regina de monede. Și 4 de monede. Nu poate să renunțe la tine unul la mână. Cu
cu acest 4 de monede. Te urmărește foarte mult sau te urmărește, încearcă să obțină informații din punct de vedere poate de la locul tău de muncă, pentru că văd și un 3 de monede aici. Hai să vedem aici, în clarificarea acestei regine de bâte. Avem un eremit și cartea Lumea, 8 de cupe și regina de monede. E ca și cum această persoană vrea să... Tu te-ai retras. Văd aici că tu te-ai retras cu acest eremit. Da, poate ai Fecioară, Taur, Fecioară, Capricorn, Taur, Scorpion, Leu, Vărsător, puțină apă mai văd aici pe harta natală, însă văd că te-ai retras și această persoană vrea să încheie acest capitol în care tu ai stat retrasă în colțul tău, în peștera ta. Eremitul reprezintă și persoana care intră în mod frecvent în peștera sa pentru că acolo, în întunericul de acolo, ea are lucruri de descoperit despre sine, poate chiar și despre lumea din jur, sau mai degrabă spus lucruri pe care le poate folosi în ajutorul celor din jur cu acest eremit. Și lumea e cum îl văd eu aici, împreună cu 8 de cupe mai ales, vrea ca tu să închei acest capitol. Poate este și o distanță, da, între voi, dar vrea ca tu să închei acest capitol cu tine retrasă în peștera ta. Poate că nu a existat comunicare pentru o perioadă cu această persoană și e ca și cum această persoană vrea să te îndrepți spre energia acestei regine de monede. Regina de monede este cartea soției, este cartea energiei feminine foarte devotate, loiale, care face sacrificii, care poate face chiar și compromisuri, iartă foarte mult și trece cu vederea foarte mult. Acum a trece cu vederea foarte mult, nici eu nu știu dacă aș recomanda, ține de tine, bineînțeles. Ce urmează între tine și această persoană? Hai să vedem astfel, pentru că citirea e deja destul de lungă. Ce urmează? Spânzuratul, o așteptare? Și cartea moartea, totuși. E ca și cum această așteptare cu spânzuratul se schimbă. Adică vine ceva și schimbă acest blocaj, această așteptare, această stare de non-acțiune. De ce spânzurat? Da, ceea ce am spus tocmai este adevărul. Avem și asul de spade și 2 de cupe. Pentru o reuniune, pentru... Bine, nu e 3-ul de cupe, dar e 2-ul de cupe. Vorbește despre un parteneriat între tine și această persoană. Ce urmează? Ce urmează? 7 de bâte. Ok. Și nebunul. Văd aici faptul că fie cineva luptă pentru, și am să cer clarificare, pentru un nou început cu tine, pentru că 7 de bâte mai vorbește și despre a proteja ceva anume, despre a lupta pentru ceva anume, pentru un anume ideal, pentru o anume relație, pentru o anume conexiune. Poate vorbi și despre asta. Da, uneori este și cartea defensivității, însă având și nebunul aici, 2 de bâte și regina de spade, poate fi și defensivitate cu această regină.
Poate fi și astfel. Poate că pentru unii dintre voi va fi diferit. Hai să vedem. Justiția și-a venit întoarsă. Și 10 de monede. Cineva este într-un angajament serios și e posibil să... Pentru că justiția întoarsă poate să vorbească despre lipsă de onestitate, despre injustiție, despre a nu-ți asuma răspunderea, dar poate să vorbească și despre o decizie care nu e favorabilă acestei conexiuni, să știi. Și asta pentru că există un angajament serios și ceva oficial, ceva... Ce urmează între tine și această persoană care vine înspre tine? Acest personaj de aici. Ce urmează? Acesta este Princess of Wands. E pajul de bâte. Și puterea. Pajul de bâte anunță comunicare și comunicare din aceea cu flirt, cu deschidere, cu voie bună, cu optimism, cu entuziasm. Dar avem puterea la baza pachetului. Poate... De ce acest paj de bâte în ceea ce urmează între tine și această persoană? Ups. 2 de spade. Da, am simțit acest blocaj și cartea moartea a venit până la urmă pe masă. Cineva va bloca un nou început aici. Deci în ceea ce urmează, uite, și îmi dau seama că nu am întrebat, poate ar fi trebuit să întreb cum vine această persoană, care îi sunt acțiunile, dar am văzut aici, din felul în care te vede, din felul în care această persoană este la nivel energetic în ceea ce te privește, de asemenea din sentimentele acestei persoane, am văzut că e foarte pasionată de ceea ce ești tu, nu neapărat de ceea ce vede în tine, de ceea ce ești tu. Ok, vreau și un sfat pentru tine și acesta îl vom extrage din visul șamanului. Ce trebuie să știi și să accepti tu în legătură cu această situație? Ce trebuie să știi și să accepti tu în legătură cu această situație? Casa îngrijită. Și a ieșit și la citirea zilnică. Tocmai am făcut-o, tocmai ce am făcut-o înainte de a începe această citire. E un mesaj important cu această casă îngrijită, adunarea și puterea comunității. Poate că acasă la tine se adună oameni, se adună persoane din comunitatea ta și o casă cât mai îngrijită posibil, bineînțeles, pentru că de multe ori se așează praful și la o oră după ce de-abia l-am șters. Dar o casă îngrijită și organizată și bine pusă la punct, un spațiu armonios în care culorile să fie calde și plăcute și care să ne invite în casă, cu siguranță ne va face să ne simțim într-un mod armonios și la nivelul spiritului. 44. Am să mai citesc o dată acest mesaj. Este mesajul pentru ceea ce trebuie să știi și să accepti tu astăzi din visul șamanului. Claritate și organizare, inventar amănunțit, simbol de bun augur. Dacă lumea ta emoțională se simte dezordonată și murdară și pare că nu reușești să te eliberezi, este timpul să vezi cum te afectează mediul în care trăiești. Lumea ta interioară are un impact uriaș asupra a ceea ce se manifestă în lumea ta exterioară.
Însă este adevărat și inversul. Poți fi influențat de oamenii care îți populează viața de zi cu zi și de energia obiectelor cu care te înconjori, practic, tot ce te înconjoară. Acum este momentul să faci un inventar și o curățare completă a mediului în care te afli. Cere claritate din partea relațiilor tale și nu face presupuneri în această perioadă. Comunicarea clară și lipsită de ambiguitate este esențială. E posibil să alegi să renunți la unele persoane din viața ta. Acesta este un lucru bun. În caz contrar, s-ar putea să rămâi prea mult timp în aceste relații din sentimentul de obligație și politețe, deși în realitate nimic nu vă va ține împreună. Respectă-ți cuvântul dat, spune ceea ce vrei să spui și fii dispus să demarezi toate schimbările necesare pentru a face curățenie pe teritoriul tău. Dacă știi că faci ceea ce trebuie, nu contează cine crede altceva. Așadar, în acest moment, imediat ce te asiguri că ai făcut ordine în lucrurile tale, se eliberează energie pentru a începe lucruri noi, pentru a te bucura de viață și a ști cu certitudine că te afli pe drumul cel bun. Da, cam asta văd. Poate că tocmai prin simplu fapt că tu îți organizezi astăzi, să zicem, pentru că eu filmez pe 30 și mâine este sărbătoare, îți organizezi un colțișor din camera ta sau din casa ta. Lucrul acesta, să știi că îți va aduce liniște și îți va aduce armonie în planul acesta mental și e minunat când simțim lucrul acesta. Adică în gândurile noastre să fie liniște, să fie gânduri armonioase și nu discordante, nu care ne fac să ne simțim în total dezacord cu cei din jurul nostru și chiar cu noi. Chiar cu noi. Ok, cam atât pentru această citire, dragilor. Eu am să încarc citirea cât de repede pot pe platformă și va fi deocamdată disponibilă pentru minim 6 ore pentru membrii canalului. Vă mulțumesc mult pentru faptul că îmi sunteți alături. Dacă rezonați, nu uitați să vă abonați, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un feedback și toate bune!